Mai mulți medici de la Spitalul Județean de Urgență Galați sunt acuzați de ucidere din culpă în două dosare privind pacienți internați la acest spital. Un bărbat a fost mutat între spitale, iar o tânără a fost diagnosticată greșit. Ambele cazuri s-au întâmplat acum un an. Corespondentul nostru, Alina Salanți, are mai multe detalii. Bună dimineața, Alina, te ascultăm. Da, bun găsit. Într-adevăr, cele două cazuri au avut loc exact în urmă cu un an, în plină pandemie și la câteva zile distanță unul față de celălalt. În primul caz este vorba de un bărbat de 46 de ani, Florin Chirilă, care s-a simțit rău și s-a prezentat la serviciul de urgențe a Spitalului de Urgență din Galați. După mai bine de 12 ore petrecute acolo, fără să primească niciun fel de tratament, a plecat acasă pe semnătură, însă a revenit a doua zi pentru că se simțea din ce în ce mai rău. Medicii, după ce testul COVID a ieșit negativ, au decis să-l transfere către spitalul TBC. De acolo a fost readus la spitalul de urgență. Astfel, timp de 4 zile, omul nu a primit niciun fel de tratament și după această suferință a decedat la ATI. Ulterior, autopsia a demonstrat că a murit din cauza complicațiilor unei pneumonii. La câteva zile distanță, Mihaela Anghele, o studentă în vârstă de 21 de ani, studentă la Facultatea de Medicină de aici din Galați, ajunge la spitalul de urgență la sfârșitul unei săptămâni, solicită ajutor medical pentru că a acuzat dureri de spate. Medicii de acolo i-au pus diagnosticul de discopatie, i-au dat un tratament și au trimis-o acasă, însă tânăra a revenit a doua zi cu dureri și mai puternice, însă diagnosticul a fost același și din nou trimisă acasă. Abia a treia oară medicii au hotărât să o interneze și au constatat că de fapt avea o infecție generalizată, iar după alte două zile fata a decedat de asemenea la ATI și în acest caz a fost dispusă autopsia. Acum, după un an, procurorii au decis ca 7 medici care au acționat în aceste două cazuri să fie acuzați de ucidere din culpă. Peste mai puțin de o oră, procurorii parchetului de pe lângă Curtea de Apel Galați vor face și o declarație pe care o vom înregistra și vom transmite ceea ce au declarat procurorii. Deocamdată acestea au fost informațiile de la Galați. La revedere!